Time. Timp. Second. Secundă. Minute. Minut. Hour. Oră. Day. Zi. Night. Noapte. Morning. Dimineață. Afternoon. După amiază. Evening. Seară. Week. Săptămână. Duration. Durată. Month. Lună. Season. Anotimp. Spring. Primăvară. Summer. Vară. Autumn. Toamnă. Winter. Iarnă. Year. An. Decade. Deceniu. Century. Secol. Millennium. Mileniu. Era. Eră. Age. Vârstă. Moment. Moment. Instant. Clipă. Past. Trecut. Present. Prezent. Future. Viitor. Yesterday. Ieri. Today. Azi. Tomorrow. Mâine. Timp. Time. Secundă. Second. Minut. Minute. Oră. Hour. Zi. Day. Noapte. Night. Dimineață. Morning. După amiază. Afternoon. Seară. Evening. Săptămână. Week. Durată. Duration.
lună, month, anotimp, season, primăvară, spring, vară, summer, toamnă, autumn, iarnă, winter, an, year, deceniu, decade, secol, century, mileniu, millennium, eră, era, vârstă, age, moment, moment, clipă, instant, trecut, past, prezent, present, viitor, future, ieri, yesterday, azi, today, mâine, tomorrow,